Domnule Gheorghiță, hai, mersi mult de tot te pup. Ți-aduc banii mâine dimineață, bre. Hai că i-aduc banii, dacă e că i-a plătit deja, știu eu. Dar eu ar că ar trebui să mă duc așa că intru la muncă. Aola, iar mai rele. L-au luat dreapta pe aici așa. Și mi-am pus ăsta de să mă joc, că nici nu m-am uitat, că m-a grăbit, doamne, hai, pleacă, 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 că am client, pleacă, că am client, pleacă, pleacă. Mă opresc eu undeva. Să văd ce cauciucuri mi-am băgat de el acum. Hai că e galben. Uite ce am opresc ea. Ce vorbești, domnule? O superbitate! Cât de frumos să-i mai pună! Mamă, dar ce roție astea, mă, că nu le-am mai văzut până acum la nicio mașină din lume! Niște... Mamă, cred că a greșit ăsta, mă, să vă arăt, mama! Că uite, are de-alea sculptate scene! Cu niște caiva tribal trandafir din ăla. Și după aia, uite, e cromat așa. Și cu dungă de-aia albă, cum o place mie, și mea, că era așa. N-ai, mă, mie ce trebuie, mă, la Gheorghiță ăsta și face treaba, domnule. Bine, am și o mare noroc că e... E de-ăștia care strică mașinii de tot. Le duce la fiare vechi de-astea și mai cu o roată ruptă în două, că nu știu ce și n-are ce face dacă toate... Dacă are o roată spartă și avea roți de-alea mai speciale, n-are ce face cu alelalte trei. Și eu cum am mașinuță cu trei roți, o ruptă, boară, mama, bă, m-am gute cu... E ce trebuie, bă, nene. Talent, mașina asta arată tot. Hai că s-a făcut și de dimineață, trebuie să mă duc la muncă, dracului. Că s-a dus? Cât a fost iarna asta, așa m-a avut și o mică vacanță de-astea, nu știi? Da, acum, na. Nu mai mergi. Trebuie să mă duc și eu la muncă să-mi fac treaba, să mai fac un bani, că nu prea mai am bani. Prind și eu galbenul ăsta, nu l-a prins, hai, n-are nimic. Și se simte și altfel, mă, pe cauciucul, pe cimentul ăsta, așa că e roz, bune. Și direcția parcă e mai bună. Mamă, dar parcă n-aș mai lua așa pe drumuri de-astea de țară cu ea acum să moară, mama, că roțile astea și ea e prea frumoase. O iau, dar o iau mai ușor așa. Ușor, ușor. Că e de-alea alea de crom și le și prăfuiesc așa urât. Și nu prea își vrea. Uite, dă-i. Când îi face rost de bani, o să pun boschetarii să-mi șteargă cauciucurile. Parcă-i și aici. Dar ce trebuie să faci, mă, să fii servit aici? Așa. Cât de frumos, bă, să moară, mă. Bă, frumusețe, bă, e adevărată, mă. Îmi vine să plâng lângă ea. Mi-aș da așa câteva lacrimi.
Băi, copile, degeaba intri, că nu e nimeni să Vă se rog ducă acolo. frumos să fumați, dacă se poate, la scrumiera aici, nu la stradă, ca să vină lumea să dea amendă, da? Păi ce, mă amendez tu? Păi nu, am zis că vine Și lumea să atunci? ne dea amendă, poliția. Las că nu vine nicio poliție, nu mai pot să fac, mi-am chef de mișturile tale. Dar vezi că bine intri degeaba, că nu e nimeni acolo. Nu Păi mai sunt pot. eu acum. Păi ești tu, dar nu dezrevește nimeni. Așa. Intră mai frumos. Intră în pătură. Găma-și de la computer. Bam, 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 ei să tale, intră în pătură. 8 dimineața, 10, 10, 10 dimineața, 10 dimineața. Păi Bam! chiar așa nu e nimeni, bă, să servească aici, că mor dracu de foame. Mergeți la masă, vă rog frumos că voi veni imediat să trăiți, domnule, cu respect maxim. Păi ce mă, tu servești? Da. Hai odată că nu mai pot. Îmi ghiore mațele. Luați un loc frumos. Bună ziua. Bună ziua, luați un loc la măsuță, imediat vine și ospătarul dumneavoastră. Să boară, mamă, clienți așa de zi. Poate e de aia care dă și pagă multă. Uite, mai rămas și niște și pagă de aici de seară. Dar nu o iau eu. Ce faci, bre? Ce fac? Stau. Să fii foame, te pomeni. Sunteți împreună, domnișorilor? Cu ce vă pot servi? Eu voi fi ospătarul dumneavoastră în această zi mirabolantă de marți sau miercuri sau ceva joi. Ce e azi? Păi dă-mi și mie un meniu ceva să mă uit, că nu prea Păi eu vreau meniul știu. zilei. Meniul zilei? Da. Mie să-mi dai un meniu ceva să mă uit. Imediat vă aduc meniul. A, meniul Ceva zilei cola. vreți dumneavoastră? Vreți și o urmă Nu, nu, frumoasă la nu, nu. grec? Dar numai puțin că imediat domnul a comandat deja meniul zilei. Ciorbă de pui la grec. Da. Asta este. Da. Asta este felul principal, ciorbă de pui la grec. Și mai avem la felul 2, tocăliță de vânat. Da, mă, da, nu. Tu te adu. Nu mai îndruga. Imediat. Asta era masa 1, 2. Masa 2. Iar pentru domnul cu chelie, uitați aici meniul dumneavoastră. Mersi, mersi. Să-mi aduci mie o limonadă, ceva, până mă Sigur. mai consum. Dumneavoastră serviți ceva de băut înainte să vină mâncarea domnului cu palaje ciudată? Un pahar de 50, dacă se poate. 50 de ce? 50 de porți alcool. Limonadă și 50 de alcool. Așa. Măi, eu sper că îi vreți și de ce. Îi duc cu apă, dar asta zic eu, domne, e cu... Măi, e chiar limonadă, dar na. Așa. Uitați 50-ul dumneavoastră. Mulțumesc. Uitați acolo. Iar dumneavoastră ați dorit o limonadă. Da. Să știți că limonadă nu prea avem, dar avem apă plată de asta de cea mai bună calitate cu lămâie. Deci e aproape că limonada numai când are zahăr. Păi dacă tu pui meniu limonadă, Uitați-i. trebuie să-mi dai limonadă, trebuie să-mi dai apă cu Luați o lămâie. Eu vreau portocală și limonadă. întoarceți-o acolo. Aveți portocale pe masă. Păi aici ce mai? Pe restaurant să-mi fac singur, să-l împinge tava, să-mi pune singur mâncarea. Ați vrea să vă decojesc eu o portocală să vă bag acolo? Limonadă, trebuie lămâie, copilul, nu portocală. Cine te-a Există gândit tu limonadă lămâie? și de portocală dumneavoastră? N-ați mai venit la E, restaurantul nostru până acum? E la mine prima oară? limonada e de lămâie. La mine limonada e de lămâie. Ai las apa și vă adun și mie o cafea mai bine. Cafea. Vin imediat. Nu
nu prea-mi place până acum aici. Bună ziua, domnul Chelios, dacă vă doriți ceva, puteți aștepta la masă. Mulțumesc. Ce vreau să un cafe? La masă să stați, domnul Chelios, vă rog imediat, eu frumos. Imediat plec. Pe ori să plecați, ori la masă, ori la tândouă. Mulțumesc. A, și-a luat la pachet, mă? Să moară brabeții! Cât dorează, mă, să aducă mâncarea aia? Am uitat mâncarea la om. Am uitat mâncarea la om, să barba. Cred că mănânc sămințe de afară. Mă duc și vânde singur și-mi fac. Poate... Mușcă dracu din mărul ăla și tu. Uitați dumneavoastră aici! Ciorbița o să o las aici pe măsuță. Așa. Iar felul 2 vine după ce mâncați primul fel. Mulțumesc. Dumneavoastră v-ați hotărât ce vreți? Uitați și aici o cafea. Oh, mersi, mersi. Iar zahăr l-aveți pe masă dacă doriți mai mult zahăr? Ciorbă de văcuță ai? Ciorbă de văcuță avem, ciorbă de văcuță, da. În pâine sau pe farfurie? Pe farfurie avem. Și în pâine. Pâine. Că văd că scrie că aveți și în pâine. Avem și în pâine. Adu și mie ciorbă de văcuță în pâine. Ciorbă de văcuță în pâine. Da. Să vară. Cam arde, bă. Noi nu prea mai avem ciorbe să moară mama, dar le fac pe ceva. Ce e asta, mă? Bă, alo, copiule, ia vino-ncoa. Da? Vino-ncoa. Vă ascult. Tu te uiți la mine în pahar. Nu mă uit. Nu te uit, te uite-te mai bine. Ce e asta? Vezi firul ăsta de păr? Așa se servește. Cred că e de la dumneavoastră. Eu nu cred că e de la mine. Cred că e firul dumneavoastră, l-am pun acolo. Eu nu cred că e de la mine. V-a căzut un fir. Eu n-am păr în cap, copile. Pe nu în cap, îl aveți pe cap. N-am păr nici pe cap. Sau poate fi de la dânsul. Care păr de aici și mi-a dus cafea și tu. Așa, servim aici sau ce facem? Vorbași, bă, prietenul dumneavoastră, aveți două capete. Dacă ciorba de văcuță nu se ridică la așteptările mele, nu plătesc nimic și dau și în judecată restaurantul ăsta. Bunine, dar cine ești tu? Un client care vrea să fie satisfăcut, copile. Acum ai ieșit... Și ai venit la restaurant ăla de 42 stele Michelin? Scuză-mă pe mine că nu... Bine, de restaurant, bă, hanul umanul, că ăsta nu este de la de cele mai mari fițe de lume. Ai venit, ai mâncat, ai plecat. Păi ce să mănânc dacă nu mi-aduc... Păi ți-am duc, dar stai dracu jos și nu mai fi figurant. Bă, dacă îmi dai cafea cu fir în păr în ea. Dacă îți scade părul, ce să-ți fac eu, mănene, nu vezi că ai cancer? Mi-e milă de tine, eu mă gândesc la tine. Dar e milă, înțelegi? Hai, ia cafea asta de aici. Du-o înapoi, să fie ciorba de făcuță. Du-o în coace. Hai, și până una alta aia și ciorba asta, că... E cam nesărată, e cam... Păi aveți sare pe masă, domnul. Era păchioară, două drecu. O iau și pe aia imediat. Unde am ajuns? Ne-am mâncat de azi dimineață la mine. Ce-a zis, mă, că e felul 2? Păi nu, mă, dar a zis că la meniul zile e felul 1 ciorba asta? Păi nu știu, mă, tu ți-ai luat meniul zile, nu știu ce ai acolo. Băiatul, care era la meniul zile felul 2? La meniul zile e felul 2, primă pulpe de pui gătite, prăjite, frumos. Adu-mi-le și pe alea. Păi uitați-vă că le-am adus, uitați-le aici pe măsuță. Dumneavoastră, până la urmă? Serios? Ciorba ai spus, nu? Serios.
Ciorbă de văcuță, domnul, nu? Da. Da, da, da. Imediat vine, vine. În pâine, bă, în pâine, să în pâine! Doamne, nu mai pot să moară mama. A venit ăștia figuranți. Pe ce n-am mâine ciorbă, nu mai are, nu mai avem ciorbă. Dă cu toate respectele, domnul Chelios cu cancer, dă-mi e bine de dumneavoastră, nu mai avem ciorbă, nu vreți niște alune? Copilul, să-ți închiști o mașină, că îți intră unul în bolid, în bolid. Nu, că e cheile, ieșite. Bună seara! Mi-ați intrat în mașină, domnul? Nu, nu, mirosea frumos, venea de acolo, de acolo miros frumos. Nu mai urlați aici, vă rog frumos, vorbiți în șoaptă. Mă ascultați. Copilul ce-i asta? Poftim? Ce-a făcut? Ce-i asta? Adic! Pulpe de pui! Două drepturi! Aoleu, a spart farfuria să moară mama mea! Două, bă, dracu, ce pulpe să stea? Ce fac cu ăsta, mă, nene? Băi, nebunule, ok, copil, nu îi sparge farfuria asta, că se pune... Păi, dar îmi dă pulpe crude. A spart farfuria, mă! Băi, copile, gata, Păi, și cine plătește farfuria? Cu mai o sau mă, ca cine? Eu cred că mă sau plătește. Ia uite, bă, băgame, bă, după ce când dai mâncare crudă, ia! Crudă! Două dracu de trei! Pau, loc o farfurie spart să moară, papa, nu mai pot! Băi, nu mai pot! Băi, nu mai sparge farfurile! Băi, ai ieșit să fară, mă, gata! Mă, dar cum ce-ai, mă, pe ce că-ți luam acum apărarea? Acum de așa... Hai, apară, hai, că nu mai, mai pot! Ieși să pătură! Da, nu ies nicăieri! Ieși, apucăm, chem poliția să moară mama! Eu vreau să-mi dai ciorba de... Am zis că nu mai avem ciorbă, dacă vreți alune! Sunt sigilate alunele? Nu! Sunt coapte? Da! Sunt făcute aici? Nu! Atunci le vreau dacă sunt făcute aici. Imediat! Dacă-s cumpărate, poate-s bune. Alunzătat, mamă! Ce? Nu mai avem nimic, nu mai avem nimic, gata! Trebuie să-mi plătiți... farfurile și consumația, vă rog eu frumos, înainte să-mi plecați. Eu ți-am spart farfuria. Domnul de aici a spart două farfurii. Da, și atunci. Spar copii. Hai, la revedere. Alo? Mă duc să dau un găcic, că mi-a cum ai dat-o farfurile alea. Alo, alo, alo? Ce? Farfurile și consumația. Sunt pe jos. Și consumația și farfurile, tot pe jos sunt. Păi și le-ai spart. Dar nu le-am consumat. Păi... Amă, ăștia, dovedește copilul ăsta. E dai bobărna și cade. Dovedește tu că am spart eu farfurilele. A, bă, lasă-l de lângă de copil. Nu mai vine aici în viața mea. Amă, nene, dă banii și mie măcar pe farfurile alea. După ce că servirea e execrabilă. Și cum e, mă, servire? Execrabilă. Bă, excrement! Ia, hai, mă, ieși afară, nu mai dai nimic, ca ieși. Bă, gami, aș piciorul în iar de... Ești putus fanina în gură. Bă, gami, aș pula în el de copil. Hai că ne găsim alt restaurant, mai vine aici în viața mea. Angajează copil la restaurant. Ce drept, mă, stau și beau cafea după. Mamă, nu mi-aduce nici mâncare. Ia să-l sune, mă, până aici, eu și zic, când am demisia, nu mai stau mai aici. Bă, gami, vii, mă, cu mine. Ai drumul în oraș? Hai. Dar asta nici nu răspunde la George lui. Dar zic că ne întâlnim data viitoare, că nu mai pot. Știi un alt local unde să mergem să mă... Stați așa, stați așa! Mai e pizzerie. Ce-a avut el, mă? I-a putut morții, mati, în gură! Ce-ai zis, copil? Alo? Așa ce? Ce cu clientul? Păi dacă îmi spargi tu mie farfurile restaurant! Baaa! Gata, gata, ia uite, bă, dracu! Ia, hai, plecați de aici, nu dați mașina asta! Păi tu dai mașină și eu să nu dau, mă? Ești tare în gură. Ești pe interval, futu-s familia în gură! Că după mă bag ăștia la coropere de minori la destul. Tu-s copilul, mă, ce să-ți fut asta și mâine. Stai, mă, că-l trag eu de urechi, băga-mi aș picior. Tu-s copilul, mă, ce. Păi cine tragi, mă, tu de urechi?
Stai că sun la poliție, numai că sun la poliție, gata. Ia băi, copiile, ia vină încoace. Zi unde e șeful tău, că mă duc să stau prin... Stai mă așa, că sun acum la poliție. Zi unde e șeful tău, că mă duc să fac plângere. Ia mă, răstoarne mesele astea. Zi unde e șeful tău, că mă duc să fac plângere, în momentul ăsta. Zi unde e șeful tău. Uite, nu zice, nu zice. E frică acum când auzi de șeful tău. Fă-tu-s copilul, mate de nu te prinde. Am sunat la poliție! Lovi și pubertate. Alo! Bună ziua, poliția! Băi, s-a sunat la poliție, mă, ce facem? Am și eu două persoane aici care sunt foarte recalcitrate, nu vor să părăsească restaurantul. A spart și farfurii unul dintre ei, un bulangiu ăsta, așa, cred că e bulangiu sau ceva, nu? A spart două farfurii, ălălaltul mi-a dat cu piciorul mașină și nu vrea să plece, domne. Veniți acum, acum, acum? Aha. Numărul de matriculare este B777LV. E Mercedes S600 albastru, așa închis cu dalea. Pleacă, acum ei pleacă. Cam mi-aș piciorul în el de copil. Aha, au plecat, au plecat numai. Dar v-am dat numărul, au fugit de la loc. S-au îndreptat către oraș, da. Da, mă, lumea. Bine, mulțumesc mult! Uite că a și venit poliția. Da, am un apreci. Bună ziua! Să știți că au fugit nenii aia doi! Cum arătau? În ce mașină? Mașina este Mercedes S600 albastru, așa închis. Așa. Cu număr de matriculare B777LV. Așa. Și erau amândoi chelioși și unul avea pălărie. Am înțeles. Și mi-a spart ai... Cred că ăștia e! Ăștia e! Alo! Au! Ia, vă rog frumos, dați-vă au, jos din autovehicul. Ăștia e! Agent principal Borcea Dumitru, de la Poliția Română sunt. Am o reclamație de la dânsul pentru dumneavoastră. Că... l-ați agresat, că diverse chestii. Mi-a spart și farfuriile, nene! Nu știu, domnule, nu știu, domnule, polițist, despre ce vorba. Noi acum am venit de acasă să mâncăm și noi ceva aici. E prima dată când vine la restaurantul ăsta, habar nu. Domnule, v-ați lăsat acolo căcaturile, domne! O masă! Nu știu, domnule, credeți copilul ăsta are chef de farse, domnule. Să știți că nu am chef de farse, sunt angajat aici deja de o lună, două, trei. O lună, două sau trei? De vreo trei luni de zile, așa. Habar n-am cine e copilul. Nu știu, domnul. Vreau să văd și eu farfurile alea, dacă se poate. Veniți aici, vă rog frumos să le veniți. Haide, bă, să plecăm. Uite că vor să plece, nene. Veniți și dumneavoastră. Tu mi-ai prima dată copilul ăla chef de farse. Înțeles. Dar nu e posibil, mă, nene. Domnul polițist. Colegul, vină și tu la Hunter. Mă ascultați, domnul polițist. Deci, fiți copilul, da? Probabil a spart el două farfurii. Eu n-am spart nimic și vă chemam degeaba așa pe dumneavoastră. Păi uitați acolo, la masă aici, farfurile sparte, vedeți, domnul polițist? Da. Vedeți? Domnul de aici a comandat de aici, domnul Chelios, mai așa. Se contrazic între ei, vină să ne dăm. Deci domnul Chelios cu pălăria a comandat meniul zilei? Iar domnul de acolo a comandat primarul limonade, a spus că nu mai are limonade, după aia și-a luat o cafea și după aia tot așa o ciorbă de făcuță. Nu știu, domnule, ce are vertic la făcuță, adică îmi vedeți că copilul a berat să nu te eu am venit și acum să mănânc aici. Cred că are febră ceva copilul. Domnul cu pălărie, puteți confirma măcar a fost bună ciorbița sau nu? Ca să știu și eu, să am și eu acolo o chestie. Rămâneți să știu, aici, rog, să le zic șefilor. Alo, ciorbă. Rămâneți aici, domnul. Domnule, nu mă zic că vreau și o săptămână, dar dacă mă luați cu destea, nu trebuie ce am făcut, că n-am făcut nimic. Apropo, să știți că domnul de aici, dacă o să vină,
semi-proprietarul, Nea George îl cheamă, el lucrează și la primărie. El are camere și are acces la ele și mașina dânșilor a fost parcată tot acolo. Mă înțeles, mă înțeles. Aștept să văd filmarea, domnule. Păi nu e acum, că eu am vrut să-mi dau demisia acum, dar unde ați venit dumneavoastră ultima oară de la țară să mâncați la noi? Și ați început să spargeți aici farfurii și dale. Mm-hmm. Nu știu, nu-l cunosc pe copii. Vreau să văd și eu numerele de matriculare. Uitați-vă la ele. Nu, colegul. În caz, puțin mai... Uitați cum v-am spus mai devreme, B77 LV. N-aveam de unde să știu dacă n-au mai fost ei pe aici și era prima oară. Da, corect. De unde vă știa copilul numerele de matriculare? Dacă eu știu, poate m-a văzut pe stradă. Păi dacă e prima oară când veniți aici și eu era la muncă, acum pe ce stradă vă vedea? Că eu am stat în restaurant. Când ai venit aici, te-am clanxonat pe la semafor. Nu e adevărat. Eu sunt aici de tipineț. Și le-am zis și am zis polițistului, doamne, e mașina albastră așa cu bam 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 bam, Mercedes-Benz, și a zis, uite cu B777 ALV. Da, ce e corect, e corect. Să-mi dea banii pe farfurii. Ce farfurii? Dă-mi și mai exact ce au consumat. O ciorbiță de văcuță, domnul, cu chelie și fără pălărie. N-am primit ciorba de văcuță. Cu o cafea în care urla într-una că, doamne, are... Aveam un fir de păr în ea. Aveam fir de păr în ea? A, deci până la urmă... Vedeți, domne, că nu mint! A zis că aveam fir de păr în ea, o limonadă. Iar domnul de aici, să știți că, cu toate că n-a fost chiar așa de agresiv, dar el a spart farfurile. Înțeles. Să-mi dați și mie, vă rog frumos, toți trei, câte un buletin, dacă dumneavoastră aveți buletin. Dar normal că am buletin, că sunt angajat. Dați-mi și de la asta. Că sunt pur și simplu client nemulțumit, care n-a fost servit cum trebuie. Evident că sunt supărat. Și dumneavoastră un buletin, dacă se poate. Ia, uitați, bun. Și dumneavoastră. Sigur. Dumneavoastră, domnul cu geacă, ce? Sunteți în legătură cu cazul sau care e problema? Nu, el doar stă aici, gură cască. Păi vă rog frumos să plecați, fiindcă, na, încurcați. Bine, domnul. Înțeleg. Spuneți că sunt camere pe aici la care are acces probabil șeful dumneavoastră? Da, doar șeful are acces la camere și mi-a zis el că are camere, da. Dar nu cred că mai e nevoie să recunoască nimic, că a spus de firul de păr, da, de dalea. Personal m-au lămurit cu firul de păr și înainte a spus că n-au mai fost pe aici. Eu ce și colegul aparent. Trebuie să-mi dea fiecare bani pe consumație, altfel de bun plângere. Bun, colegul, fii atent. A sunat aparent dânsul că au trecut acești doi domni înainte la Han, dânsul lucrează aici și dânsii au făcut consumații, nu știu cum, din anumite neplăceri, mă gândesc, au început să facă scandal, să spargă farfurii și chestii de genul. Înainte dânsii negau orice fapt că ar fi trecut pe aici. Că nici nu mă cunosc, că ei n-au venit niciodată aici. Da, după care domnul fără pălărie a spus că avea un fir de păr în cafea, adică într-un fel s-a încurcat cel mai probabil în declarații. Nu e adevărat contest, pentru că el n-are de unde să aibă fir de păr, că e chel. Păi și mașina asta cu ei? Asta e a lor. Aici am găsit-o. Ați găsit-o? Mercedesul ăsta aici l-ați găsit? Nu, era aici. Era aici când ai venit tu, colegul, Mercedesul? Domnul Chelios! Copilul mi-a spus aici exact... Aici ați găsit Mercedesul, nene? Nu. Și atunci? Păi am zis eu ceva. Păi al dumneavoastră? Firea ar dracu de chel. Colegul? Copilul mi-a spus exact modelul mașinii, culoarea și numerele de imatriculare, deși mașina nu era aici și probabil era prin trecere mașina și mi-a spus, domn polițist, ăsta e. Și mi-a spus fix același numărul de imatriculare. Nu mai au secundă, domnule polițist, că vreau să am și o conversație cu amândoi chelioșii.
Sigur că da. Ia veniți, mă încoace. Ia zi. Ce părere ai, coleg? Băi, deci fiți atenți. Cum? Eu vreau doar așa. Ca să nu dau de bine, că oricum îmi dau demisia, dar aici înțeleg, eu nu mai vreau să mai muncesc aici. Îmi dați 100 de lei pe farfurile alea și încă 100 de lei pe consumație, 200 de lei, 100 de lei de fiecare și v-am lăsat să plecați și gata și văd de treabă și eu mă duc dracu acasă. Îți dai demisia? Păi eu îmi dau demisia dacă v-ați făcut acolo așa, nu m-am săturat. Dacă nu îți dai demisia, veneam eu și te dăm afară. Aia drept. Ce făceam, mă, venit tu să mă dai afară? Aia banii ăștia că nu închei formare de poliție. Cât ai, mă, că eu am 60 de lei, mi-am. Să nu te și eu numai aici. N-are, n-are, nici cauciucuri de iarnă, vând. Am dat eu și pentru gheața. Ia de aici. Ai dat? Hai, mersi frumos. Zic că a fost o farsă și ea. Gândesc să mergem până la secție acolo. Deci? Eu sunt liber să plec acum? Păi nu mai aveți de gând să stați la proces, la... Ba da, dar n-am ce proces să fac acum, că vă dați seama că trebuie să plec și eu. Am înțeles. Și pe dânsii puteți să-i luați, să-i băgați la pușcărie sau ce vreți dumneavoastră. Alo, alo, domnul, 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 alo, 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 alo. Da, vă rog să vă îndepărtați de copii. În primul rând, cum să mă îndepărte? În primul rând, vorbim frumos, asta civilizat. Asta nu este o acuzație ca să mă băgați la pușcărie, vă plătesc cu amendă și aia. Da, ați venit cu farfurile până afară că vă cioburi și pe aici? Nu, nu știu de n-o spărăm ce farfurie. Eu doar am fost nemulțumit că am avut fir de păr în casă. Atâta tot. Deci până la urmă spuneți că n-ați vrut să plătiți? Păi normal că am vreo doamne. Domnul cu pălărie a fost cel care a spart două farfurii. Pot să plătesc oricând. Și să-mi dea banii, domne. Cum adică să-ți dăm banii? Păi te plătim și după aia tot noi să-ți dăm banii. Păi de ce a spart domnule două farfurii? Păi n-ați plătit, domnule, că ați fugit. Pentru ce motiv ați spart două farfurii? Am plătit fix acum, domnul. Păi ce ați plătit, mă, acum? N-a luat copilul mai încolo și am plătit. Am plătit? Nu e adevărat, n-am plătit nimic, nenea poliției, să știți. Păi dacă i-am plătit acum aici. Eu doar le-am zis să lase să plătească, dar n-au plătit. Le-am zis, doamne, lăsați banii, puteți ia pentru farfurii, măcar atâta. Cât a fost cafeaua? Cafeaua? 50 de lei. 50 de lei? Uitați, domnul polițist, cu dumneavoastră de față îi dau banii în mână și vreau să plec, că nu mai stau. Păi eu nu mai vreau acum, că eu vreau să vă ducă la secție. Înțeleg. Nu, s-a lăsat și frigul, eu trebuie să plec. Deci, domnule, totuși. Deci, uitați, domnul polițist. Noi i-am dat prima oară bani. 50 de lei, i-am băgat aici. Și aia a fost. Și două farfurii! 2000 de lei, că era farfurii de alea de scumpe. Nu sunt de la mine, copil. 5000 de lei! De unde sunt farfuriile alea? Hai să treci, domnul polițist, la revedere. Din marmură! Am înțeles. Nu, cred, considerați da, că... Da, băiatul, ești liber. O să, mulțumesc frumos! O să vorbim cu domnii. Și ați ce zone? Chiar așa a găsit un fir de până cafea? De ăla? Păi și n-a cerut să o schimbe. A păi, dar trebuie ce să am spargi găsit? Farfurii. Eu am găsit fir de până ăla, am găsit fir de până. De ce spar farfurii? Se dă unde se păi dacă mi-a dat... Să aveți o seară bună, domnule polițist! Mi-a băgat apă de la ghivetă în farfurie cu... Alo? Ce vreți, domnule? Nu vă cu supărați, se poate să gură vă de chelion. Întoarceți. Că totuși... Mamă, nu mai vă nici să ajung acasă pe ceața asta. M-am făcut și eu de 450 de lei să doarm mama. Și zi lunea joși, bre, ăștia au spart acolo, au făcut, nu știu ce. Mi-am dat demisia, nu mai vreau să mai muncesc acolo. N-au plătit nici consumația, de-astea îi zic eu, văd, eu știu eu. Măcar mi-am scos părlela. Mi-am scos și eu un ban. Și cred că mi-a murdărit tu, mi-a și murdărit la mașina.
boschetarul ăla. Ăla avea roșu cu mașina albastră, dar ce să mai conteze pentru el? Păi da, mă, fraților, vă pupă Mihai, te dă paletul. Care nu mai e din paletul, acum e din Grapeseed. Nu uitați să vă abonați canalul și ne vedem data viitoare și o vedea mâine. Păi mâine, asta ce facem noi cu nea? Nea George, să-i vede ce îi zice lui Nea George, că nu mai vreau să muncesc acolo. Că nu mai pot. Că vine numai rapandule de-astea de oameni. Face și unui trecere pe dreapta. Se mai întâmplă și de-astea. Hai că v-am pupat să aveți o zi mirabolantă continuare. V-am pupat, Mihaite, și vă iubește mult de tot. Aaaa!